Prieteni, astăzi ne aflăm într-un parc frumos din sectorul Râșcani, care recent a fost renovat. Noi am depus foarte mult efort, dar unii își permit să facă glume copilărești, de exemplu că aceste treceri sunt pentru veverițe. Vreau să vă spun așa cum este. Trecerile sunt făcute pentru copii, ca ei să învețe cum să circule prin Chișinău și să fie cât mai aproape de realitate. Poți merge pe zebră și să ajungi în glod. Sau poți ajunge la o intersecție unde lipsesc careva semne. De asemenea, accesul automobilelor nu este restricționat în parc, pentru ca copiii să poată simți realitățile orașului, unde automobilele circulă pe trotuare, iar pietonii pe carosabil. Vă mulțumesc, din banii pe Patreon care mi-ați trimis, am cumpărat microfon. Check, 1, 2, 1, 2.